Hidroelectrica a intrat azi la tranzacționare pe bursa de la București, doar tradiționalul clopot de deschidere al bursei a sunat nu la BVB, ci la sediul BNR. Și tot acolo au sunat și discursurile festiviste ale oficialilor. Interesul din oferta publică inițială s-a văzut din prima zi. Hidroelectrica a început ziua de tranzacționare la 110 lei pe acțiune. În primele 15 minute de la deschiderea bursei s-au tranzacționat 1,25 de milioane de acțiuni în valoare de aproape 140 de milioane de lei. Pe la 11 și 30 de minute, acțiunile urcaseră deja la aproape 116 lei. La ora 14, bursa a înregistrat tranzacții de 565 de milioane de lei doar pe simbolul H2O. Compania a închis ziua bursieră cu peste 6,8 milioane de acțiuni tranzacționate în valoare de aproape 760 de milioane de lei. La ora închiderii bursei, acțiunile H2O se tranzacționau tot la 110 lei. Hidroelectrica reprezintă 14% din indicele BET, care include cele mai valoroase 20 de companii listate. Vreau să clarific astăzi că Hidroelectrica este și va rămâne o companie a românilor. Dacă un român ar fi investit 100 de lei în indicele BET, deci o investiție sigură, 100 de lei lunar din 1998 până astăzi, ar fi avut undeva la 292.300.000 de lei ca urmare a acelei investiții. Dacă ar fi pus acei bani într-un cont bancar, cu tot respectul pentru toți prietenii din bănci care sunt astăzi aici și le mulțumim, ar fi avut undeva la 70.000 de lei. Dacă ar fi ținut la saltea sau în podul casei, ar fi avut undeva la 30.000 de lei. Este foarte clar, Alex, că generația tânără nu mai are răbdare, vrea să trăiască bine și vrea să facă asta cât mai repede și nu mai vede acum nicio oportunitate în Bitcoin. Este oricum o oportunitate cool, o companie profitabilă, prietenoasă cu clienții, ceea ce nu se prea întâmplă. Aici e și o problemă. Știi că sunt mulți începători care sunt pentru prima dată în viața lor la bursă, s-au băgat în chestia asta și mi-e teamă că peste câteva săptămâni, dacă nu o să mai meargă așa de bine acțiunile pentru o scurtă perioadă, se vor panica. Burduja a început să dea niște sfaturi, ceea ce eu nu aș mai vrea să mai văd vreodată. Nu un politician care să vină să îmi dea mie sfaturi despre investiții, intră în categoria nu. Și brokerii se feresc să facă așa ceva, dar rămite e... Tocmai, eu vreau să primesc sfaturi de la un consultant în investiții și pentru asta merg la Șerban Flora, căruia îi spun bună seara. Bună seara! Bine v-am regăsit! Ce recorduri a adus listarea Hidroelectrica? Listarea hidroelectrică este cel mai mare recordul pe care l-a adus și anume este cea mai importantă listare sau ofertă publică de vânzare de acțiuni din Europa și a treia cea mai mare din lume pentru anul 2023, este adevărat, care este un an ce vine după un 2022 destul de dificil, în care a existat o secetă destul de pronunțată a listărilor și secetă care s-a prelungit și în acest an 2023. Cu toate acestea, nu trebuie însă să nu dăm cezarului ce este al cezarului și anume că, da, este într-adevăr un succes de referință pentru bursa românească, pentru economia românească, pentru sectorul de energie românesc și, de ce nu, pentru chiar zona aceasta de Europei de Est. Și iată că punem și noi un punct important acolo. Credeți că Nu de multe ori... Terminați ideea. Da? Da, nu de multe ori ne uitam la vecinii noștri din Polonia, care cu ceva timp raportau diferite recorduri asemănătoare cu ceea ce am reușit noi, dar iată că au venit și zile frumoase și pentru bursa românească. Credeți că este posibil la un moment dat să doară atât entuziasm de la început? Cred că asta este de fapt și frumusețea bursei, că din când în când se mai și doară. Că
Dar acum trebuie să recunoaștem că avem un moment fast, chiar aș putea spune festiv, fiind o bucurie din aceasta generalizată pe care eu nu am văzut-o foarte des. Aproape toți participanții, fie că sunt investitori, autorități, stat, instituții, ca BVB, de exemplu, media și așa mai departe, sunt foarte entuziasmate și nu găsești decât cuvinte de laudă. Istoria ne învață însă că, în general, în bursă astfel de lucruri nu pot ține foarte mult și chiar este bine să te ferești de un astfel de entuziasm generalizat. Sper să nu fie cazul. Sunt participanții sau cei care au investit în Hidroelectrica, fiecare dintre ei au alte așteptări, nu suntem diferiți prin natura noastră și acele așteptări mai devreme sau mai târziu vor fi depășite sau dimpotrivă vor exista anumite dezamăgiri. Știu și eu, sunt și investitori pe termen lung, sunt și investitori i-aș spune speculativi, care au încercat să prindă o speculație de moment. Dar ce este important este că listarea Hidroelectrica a atras o serie de investitori care probabil nu ar mai fi ajuns la bursă și care acum cât de cât ar trebui să încearcă să înțeleagă mai multe lucruri, iar asta desigur ar trebui să contribuie la o educație financiară generalizată a societății în care trăim. Totuși vedem că energia verde devine așa prioritară în Uniunea Europeană, deci pe termen lung am putea spune că se cam aliniază planetele pentru Hidroelectrica, nu? Deci putea spune că se aliniază, poate că și momentul a fost foarte bine ales pentru această listare. Se vorbea încă de anul trecut ca această listare să existe, s-a amânat, poate într-un mod strategic până la urmă și cred că a fost bine acest lucru. Da, într-adevăr, Hidroelectrica face parte din un sector care poate fi considerat cool. Pe lângă energie este mai mult decât atât chiar regenerabilă și ceea ce îmi place mie destul de mult este că au ales ca simbol bursier formula chimică a unui element primordial și anume chiar esențial, apa, H2O. Și asta desigur că stabilește premize pentru o dezvoltare cel puțin interesantă. Asta stau și mă întreb dacă anumite companii de utilitate publică care chiar furnizează apă și nu energie se vor lista, oare ce simbol vor alege, că nu prea mai au cum să le aleagă pe acesta. Dar revenind însă la Hidroelectrica, nu cred că este doar o simplă situație fastă și anume o șansă nemaipomenită sau un noroc sau un hazard favorabil pentru Hidroelectrica. Cred că sunt foarte multe lucruri care s-au construit în timp. Din 2014, de când a venit un bun specialist la cârma acestei companii, și anume Ovidiu Agricer, care are experiență, știu și eu, cred că de 30 ceva de ani în energie și care era înainte director tehnic încă din anii 2000. S-au schimbat multe lucruri în bine la Hidroelectrica și cine ar fi avut răbdare să studieze sau barem să citească pe diagonal acel prospect de 435 de pagini de la listare, ar fi văzut aceste lucruri. Nu știu, dar aș putea să menționez pur și simplu partea de numerar liber în circulație a crescut de la an la an, sau de anul trecut, cel puțin pentru acest an, și situația financiară s-a consolidat destul de bine. De asemenea, pe lângă aceasta, eu nu cred că este foarte bine poziționată atât din punct de vedere al sectorului, cât și din punct de vedere al modalității de furnizare a energiei. Este foarte bine poziționată în ansamblul est-european și este o alternativă pentru multe, o alternativă printre puținele alternative, de fapt, de energie care sunt în momentul de față regenerabile în
Europa, mai ales în această zonă și desigur aștept să văd desigur ecouri de peste graniță sau din partea oficialului Uniunii Europene în acest sens sau de ce nu chiar din partea investitorilor instituționali din Europa. Șerban Florea, mulțumim. Cum se urează succes între investitorii pe bursă, între jucătorii pe bursă? Aveți vreun catchphrase? Aș face o metaforă cu a da la pește și anume fir întins. Fir întins să fie atunci. În aceeași Apă notă, să fie, de mergem la următoarea știre.